i-am făcut loc pe în galerie și erau prea multe articole și acum facem partea a doua. Acum, după cum vedeți, am rămas aici, mai trebuie doar să-i dăm lui ăsta o bombă. În sfârșit, frate. Hai, dă-i acolo, dă-i să zacă. Dă-i. Doamne. Pua, iar m-am făcut șmecher. Ia să mă, eu la șmecher. Da, frate, ia sunt eu la șmecher. Doamne. Ăsta o să fie un nivel foarte drăguț. Vedeți, deja avem și noi pumoare. Da. Uitați. Oh, deja îi fac praf. Deci deja s-a alege fumul lui. La câte șmecher sunt eu. De așa meci. Mai trebuie să-i dăm aici și o să cadă. O să cadă pe ăla care sper că o să se facă și banana. Frate. Dă-i acolo, frate, dă-i acolo. Dă-i, frate. Frate, am făcut un kill cu ăla. Bum! Wow, ce m-am supărat. Bă, puteam să o fac. Nu, că acum folosesc puteri. Hai să-i dăm și cu asta. Vedem dacă ne ajută. Și cred că o să ne ajute. Dar nu sunt sigur. Da, corect, ne ajută mult. Hai că poți, bolo. Haideți, bolovani, distrugeți acolo. Bravo, bolovani. Da, uite, frate. Dacă știam că făceam asta de mult timp, dar... Uite că am fost prost și l-am știut. Dar, altă dată când mai am un nivel de genul, exact așa fac. Dacă mi-amintesc. Ai, frate. N-am decât să fac pe ăsta welcome. Să-l upgradez. Bum! Dă-i acolo, frate, dă-i. Frate, ești nebun cât am mai scurt am făcut. Da, adevărul era că și jocul. Că aici era și joc de la făcut de puncte. Dar și aici am tot pe primul. Așa, să vedem 3 minute de filmez deja. Deci putem face mai mult de 201 și aici un prieten. Clar că mai slab. Nu, frate! Trebuie să fac altceva. Frate, aici e nivel de la easy, care nu-ți dai seama că e easy. Deci, cum a venit easy, dar nu prea. Alt străin. Da, deci, cel mai mult urăsc la jocuri, căci sunt mulți străini care joacă. Deci asta urăsc cel mai mult, că sunt străini. Uite, ăla a fost un străin. Știu că acum, da, poate să fie român și englez. În afară de ăștia, sunt mulți care joacă. Ceea ce nu mă bucură deloc. Da. Frate, hai, dă-i acolo. Frate, de unde a căzut ăla? De unde a căzut ăla? Habar n-am. Hai că putem să mai dăm o dată. Poate rezolvăm ceva. Nu rezolvăm nimic. Hai să-i dăm o dată. Mai avem bănuți? Mai avem bănuți, dar îl păstrăm pentru cazul special.
Frate, nu știu cât de aproape eram să-i... Wilgăm pentru 60 de bani. Nu vreau, pentru că am băgut și joc. Wow! Wow! Show! Frate, nu știu cât de aproape eram. Nu știu ce se întâmplă. Doamne, cum alunecă pe baloane! Miau! L-am băgat în aer. Știam că o să trebuiască. Dă-i! Omoară-i! Hai și tu! Mor și tu! Hai te rog eu! Activate Wiggle. Doamne, puteam să câștig. Hai să trecem peste, căci nu e cam mult. Ăsta e ultimul, corect. Eu sunt primul, ceea ce e super bine. În legătură. Hai să facem niște poveste, dacă tot mai avem timp. Nu știu, hai să facem asta. Hai ești nivelul 2. Deocamdată să sună activat. Așa. Până l-am bătut cu o lovire în tâmpina florii. Hai, despre ce știu. Se pare că l-am vrut. Dar o să, dacă nu vrea, îi dăm cu bătaie. E așa? Că așa e vorba. Sau mai știu dacă așa era. Hai, avem aici niște Big Angel, dar nu m-am gândit niciodată să-mi iau, pentru că n-am crezut că o să-mi trebuiască. Dar ar fi bun. Și de ce mi-a mirosit puterea, habar n-am. A vrut și voi ce-am făcut? Iar nivel 78.000. Hai, uite ăsta, uite așa și care vine așa. Așa, apoi o dau pe asta și cred că o face. Haide, frate. Dacă pot să economisesc o pasăre sau mai multe, e mult prea perfect, sincer. Frate, și cred că pot să economisesc o pasăre. A sărit ăla. Da. 38, 48. Hai că măcar să o pe 3. Când se închide filmarea, când să-ți așa. Hai să activăm niște prostii de-astea. Ca să ne ajute un pic. Uite, avem aici unul care nu face absolut nimic. Care decât gheorăie. Dacă e puterea lui specială e să gheorăie. A rămas acolo Bayer. Ceea ce nu-i bine. Da, cum să rezolva tot. 62, 72. Bun. Aici era un de la care bubuie. Dar da, nu ne-a dat viața. M-a dat să fie. Bine, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai doriți episoade. Eu am fost Alex și la revedere!